În spatele acestor sume stau frustrări, stau lacrimile fetelor care aleg să facă lucrul acesta, adică nu e totul atât de simplu precum pare. Și eu citeam oripilat acele mesaje ce îmi spuneau ei să fac și de multe ori ziceam, când am putut eu să ajung o marionetă? Au urmat apoi multe nopți de insomnii, stări de agitație, nervi, fiecare om cu care interacționam aveam impresia că mă judecă, că mă cunoaște, că știe ce am făcut. Salutări, oameni frumoși, și bine v-am găsit la un nou episod din podcastul Realități cu Niculescu. Nu uitați să dați subscribe. Așa cum bine știți, eu am declarat un război metaforic zis, război domeniului de videochat, pornografiei și a tot ceea ce înseamnă OnlyFans. Chiar îmi doresc să vină persoane care activează în domeniu sau care au activat și cumva să dezbatem și cumva să fiu convins că aceste lucruri nu sunt nocive pentru viitoarele generații care vor veni. Așadar, astăzi am o invitată specială, deși formatul este unul fără măști. Astăzi invitata va purta mască pentru că dorește să nu îi fie cunoscută identitatea. Dar masca va fi din punct de vedere fizic, dar ca și conținut nu va spune totul pe față, pentru că mie așa îmi place și nu vreau să răpesc timpul nimănui. Bun, haideți să începem. Bună și bine ai venit. Bună, bine v-am găsit. Ce faci? Sunt bine, am venit astăzi ca să discut cu tine despre acest subiect foarte controversat, subiect care afectează foarte mult tinerele și tinerii din ziua de astăzi, așa cum ai spus și tu. Sunt foarte multe lucruri care trebuie dezbătute și sunt foarte multe lucruri nespuse, ca să zic așa. Dar uite, până să ajungem acolo, vreau să încep prin a-ți spune de ce ai venit astăzi aici? Ce te-a împins? Ce te-a determinat să-mi scrii? Am venit astăzi și ți-am scris și am dorit să discut cu tine pentru că simt că am o datorie. Am o datorie față de generația din care fac parte și pentru tinerile din care fac parte, din generația din care fac parte, de a le spune din propria experiență ce presupune acest domeniu. Eu sunt o persoană care, din păcate, a activat în industria videochatului. Am făcut videochat pentru o scurtă perioadă de timp și vreau să spun din propria experiență ce presupune acest lucru și nu doar ce presupune fizic, că știm foarte bine practic ce înseamnă această meserie sau ce ar trebui să se facă în acea meserie, ci ce presupune urmările ce vin după. Da, exact. Până acolo. Cumva, dorința asta ta de a te afla aici și de a-i avertiza pe cei tineri, pe cei de vârsta ta. Apropo, invitata are 22 de ani, nu? Da, 22 da, de ani. Da. Așa. Bun. Faptul că tu te afli aici, dorința aceasta de a avertiza vine din sentimentul de vinovăție prin faptul că ai încercat domeniul de videochat, lucru care ți-a stârnit un război interior? Adică dacă nu ai fi trecut prin experiența asta, ai mai fi fost aici să-i avertizezi fix despre videochat? Sau e cumva o spovedanie, încerci cumva să-ți speli interiorul, că despre asta este vorba? Nu pot să spun neapărat că este o spovedanie, nu este o spovedanie. Este un lucru pe care eu îl fac pentru a spune mai departe ce presupune acest lucru și ce urmări are această experiență a videochatului. Probabil dacă eu n-aș fi experimentat acest lucru, nu aș fi știut și nu aș fi trăit aceste sentimente pe care le-am avut când am făcut și după ce le-am făcut.
Și n-aș fi știut foarte bine acest domeniu și poate că aș fi rămas pasivă, aș fi rămas în colțișorul meu, așa cum fac majoritatea oamenilor care nu cunosc domeniul, rămân imparțiali. Nici nu vor să se implice, dar nici nu vor să deranjeze, ca să zic așa. Eu experimentând și văzând cu ochii mei și pe timpul meu am experimentat practic și am văzut ce presupune acest lucru, m-a făcut să doresc să le spun oamenilor ce presupune acest lucru și că nu este ceea ce se prezintă. Asta clar. Asta am mai spus-o și eu, deși am început această așa zisă luptă, categoric nu o să se interzică niciodată domeniul pornografiei, videochatul, OnlyFans-ul. Nu, suntem pe un drum unde nimeni mai poate face nimic. Dorința mea este doar ca aceste lucruri să rămână cât mai mult în privat. Da. Dacă nu se va putea face chestia asta, de asta și fac acest podcast. Să aduc oameni reali, uite cum ești și tu, și cumva să expunem și celelalte părți tinerilor, astfel încât ei să poată să aleagă. Bă, uite, că nu doar mașini scumpe, gentuțe, bani Exact, foarte da, mulți da. la modul rapid. Mai există și o altă parte nevăzută. Exact. Interiorul. Da. Și de asta vreau să vorbim. Dar hai să o luăm de la început. Spunem mediul familial. Ea e din provincie și ai venit în București, nu? Da, Spunem cum a fost mediul familial, cu părinții, frați, surori? Da, mai am încă o soră. Părinții mei sunt oameni simpli. Sunt oameni care au muncit, sunt oameni care nu au făcut nu au foarte multe realizări decât faptul că ne-au crescut pe mine și pe sora mea și că ne-au adus bunăstarea și ne-au adus în punctul de a termina o facultate și eu și sora mea am terminat o facultate. Dar ca și educație, nu ați avut lipsuri, ați avut parte de iubire? Da, exact, da, am avut, într-adevăr. Dar la un moment dat, în momentul în care am avut un punct în care mi-am dorit mai mult. Și când s-a întâmplat asta? Câți ani aveai? aveam 19 ani. Dar tu de la câți ani ai început să muncești? Eu am început să muncesc de la vârsta de 14 ani. Am muncit pentru diferite companii, promoții făceam, chiar promovam anumite produse. Lucram în magazin, nu m-am ferit să muncesc, adică de la vârsta de 14 ani eu chiar am... Dar tu ai ales sau v-au trimis părinții sau cum? Ai mei puteau să-mi ofere mie strictul necesar, adică aveam ce să mănânc, aveam unde să locuiesc, aveam cu ce să mă îmbrac, dar în momentul în care, odată cu adolescența, mi-am dorit mai mult și totdeauna eu am fost o fire, ca să zic, mai... mi-a plăcut să am al meu. Adică mi-a plăcut să muncesc și să am lucrul meu fără ca ai mei să îmi ofere. Am fost o fire mai independentă. Okay. Și sunt o fire mai independentă și îmi doresc să muncesc singură pentru ceea ce am. Când ai venit în București? Da, eram anul 2 la facultate. Deci ai venit în București și te-ai înscris la facultate? Da. Okay. Da. Și s-a întâmplat acest lucru când eram anul 2 la facultate. Momentul acela... Dar până în momentul când te-ai apucat, când ai încercat, explică-mi cum a fost, de ce ai venit în București, da? Bani pentru facultate de unde aveai? De la părinți sau lucrai undeva? Cum îți plăteai chiria? Asta bani lucram, aveam, dar nu mi-ajungeau și dădeau și părinții mei mă ajutau din punct de vedere financiar cu anumite sume de bani, dar îți dai seama, sumele erau nu foarte mari, astfel încât să-mi poată să-mi ajungă acești bani. Ok. Și ai stat, deci stăteai cu chirie, erai la facultate? Da, stăteam cu chirie, eram la facultate și în momentul acela au început să intervină aceste cheltuieli. Am început să simt aceste cheltuieli, am început să simt această responsabilitate mult mai mult decât atunci când eram acasă la părinții mei și aveam presiunile. Da, presiunile într-adevăr. Începusem să am o vârstă la care să doresc mai mult, nu mai mă mulțumeam doar cu foarte puțin sau cu puțin și în momentul acela
am luat decizia să fac acest lucru. Am găsit cred că asta urma să mă întreb, cum am luat legătura cu ei. Da, nu, vreau să mai rămân aici un pic până să alegi să faci videochat. Care au fost exact factorii care te-au influențat? Deci avem odată presiunile financiare, nu? Da. Adică, nu știu, vedeai un telefon, vedeai o rochiță, ceva, nu știu, chestii. Sau, Exact, da. Nu? Deci da, vrei mai da, mult da, decât aveai. Da. Bun. Ce alți factori au mai fost? Gen, nu știu. Factori, cum pot să zic, în afară de cei financiari. Și dorința bunurilor materiale Și pe care cu toții dorința avem. bunurilor materiale au mai, pot să zic că într-un fel a fost și sentimentul pe care îl aveam de a mă descurca. Dar nu doar din punct de vedere financiar. Am zis că de acum sunt pe cont propriu și doresc să mă descurc. Adică simțeam într-un fel că m-am rupt. Fiind în București, fiind într-un loc în care nu mai fusese, nu mai locuinsem, aveam sentimentul acela că trebuie să fac ceva ca să aparțin acestui loc și că trebuie în același timp să mă integrez și în același timp să câștig și bani cât să pot să mă întrețin și să nu-mi lipsească absolut nimic. Dar te simțeai cumva un outsider sau, de exemplu, odată ce ai plecat, aveai rușine, nu știu, față de părinții tăi să le ceri mai mult sau te gândeai, mamă, ce fac dacă trebuie să mă întorc acasă, nu mai pot să continui facultatea? Adică au fost niște presiuni la modul acesta? Da, presiuni au fost pentru că la un moment dat, chiar înainte să fac acest lucru, mama mi-a spus că nu mai au posibilitatea să-mi plătească facultate. Adică chiar mi-au spus, mamă, vezi, muncește, mai iați un job, nu mai avem posibilitatea să-ți plătim facultatea. Ok. Și prietene, aveai anturaj atunci la facultate sau cum? Da, aveam prietene și la facultate, dar și în afara facultății, ca să zic așa. Erau prietene pe care le aveam de când eram mică, cu care am crescut. Și în momentul în care eu întotdeauna am fost genul de persoană care a încercat ca pe aproapele pe care îl are să îl îndrume spre bine. Eu am încercat de fiecare dată să fiu persoana care să ajute o persoană cu o vorbă bună și să încurajeze și să facem și să sfătuiască și să facem în așa fel încât lucrurile să fie bune și să fim bine cu toții. Când am decis să fac lucrul acesta, nu am spus nimănui, nici prietenilor mele. Ele aveau o altfel de percepție față de mine și mi-a fost oarecum teamă. Bun, Dan, spune-mi, mă interesează foarte mult, cum spuneam eu, factorii aceștia care au fost decisivi. La facultate, în anturaj, deci tu n-ai discutat cu nimeni că ai intenția de a te apuca de videochat pentru că ai anumite presiuni. Dar veneau presiuni, de exemplu, la facultate din partea celorlalte fete, nu știu, sau altele făceau videochat, ai stat de vorbă cu ele? Sau asta mă interesează. Da. Dar înainte să continui, zi-mi la facultate, consider că și de acolo au existat niște factori care ți-au indus chestia asta de a face banii rapid. De exemplu, nu știu, să vezi alte fete cu bunuri materiale mai scumpe decât cu haine mai scumpe, cu mașini, nu știu, zic. Ca tinerii să știe că există și lucrurile acestea, din câte știu eu. Poți confirma sau... Da, într-adevăr, erau și fete care făceau lucrul acesta. Le știai? Da, cu unele chiar am mai discutat, dar nu intram foarte mult în acest subiect sau nu le întrebam exact ce fac acolo. Îmi spuneam doar că erau destul de rezervate. Dar cum îți atrăgeau atenția? Prin bunurile materiale, nu? Prin Veneau bunurile cu materiale, mașină... exact, prin bunurile materiale, dar și prin atitudinea pe care o aveau. Fetele acestea se vedea clar că nu vor să se deschidă în totalitate în fața nimănui. Ca să zic. Dar care așa. era atitudinea? Mi-o poți descrie? Era o atitudine destul de rece. Vorbeau, erau politicoase, vorbeau frumos, erau respectuoase, dar erau destul de reci.
Adică nu te Ca și lăsau să te persoană. apropii Exact, prea mult. nu. Tu căutai anturaj cu ele? Adică Încercam să discut cu ele, încercam să vorbesc, încercam să aflu mai multe detalii, să văd dacă este ok, dacă ele sunt ok, dar ele nu arătau foarte mult. Ele dar tu din ce lăsau dorință? Din a afla cu ce se ocupă și de unde provin banii sau că știai cumva ce fac ele și vrei să le sfătuiești? Băi, uite, poate nu e bine că ai luat-o pe drum. Nu știu, zic. Care ți era intenția? Intenția mea era în primul fază ca să pot vorbi cu ele pentru că le vedeam destul de reci și să vorbesc cu ele, să le fac să se deschidă și în același timp să aflu și ce presupune, ce presupune Ok. acest lucru. Adică erau din două părți. Odată că voiam să aflu și anumite detalii ca să văd, dar din detaliile pe care eu le aflam încercam să le și deschid în fața mea, să-mi și spună exact ceea ce simt. Și foarte multe refuzau să facă acest lucru. Erau destul de rezervate. Acum, ți-am zis, cu prietenele pe care le-am avut, eu nu am discutat acest lucru când m-am hotărât să fac lucrul acesta, dar ele au jucat un rol foarte important în toată experiența aceasta, pentru că datorită unei prietene de ale mele s-a și aflat mai târziu și a survenit, ca să zic așa, această schimbare a mea. Bun, hai să o luăm cu începutul. Bun, și te-ai decis să te apuci de videochat. Da, m-am decis. Zi-mi o chestie. Înainte să te apuci, te-ai interesat, da? Pe la facultate, ce fete știai tu că fac chestia asta? Prin ce alte surse ți-a mai apărut domeniul de videochat? Adică, cum ai ajuns la videochat? De ce nu altceva? OnlyFans sau nu știu? Acum videochat-ul, dacă ne uităm puțin pe Facebook și nu, cum ți-a părut ție? Cum s-a întâmplat la tine? Mi-a părut efectiv pe rețele de socializare. Poți să dau numele? Nu, e de ajuns, dar cum? Sub ce formă? Că ai căutat tu pe Google? Sub formă de reclame. Deci, efectiv, stăteam pe rețele de socializare și apăreau foarte multe reclame. În momentul în care eu intram pe acea reclamă, imediat primeam acolo un mesaj. Bună, cu ce pot să te ajut? Adică era un robot care răspundea imediat, că putem oferi foarte multe informații. Vino ca să te convingi, adică este o reclamă foarte persuasivă, ca să zic așa, din partea acestor studiouri. Și de prima dată când ți-a apărut, ai și accesat sau a mai trecut timp și tot apăreau reclame și pe urmă te-ai decis? Sau cum s-a întâmplat? Dar reclamele mi-apăreau cu mult înainte ca eu să mă apuc de acest lucru. Adică în mare știam ce ar presupune, dar nu experimentasem ca să știu foarte bine acest domeniu. În momentul în care m-am decis... Te-a prins într-un moment de slăbiciune, exact. Probabil. Da. Mai mult decât atât, primeam și mesaje de la anumite fete care aveau, sau nu știu dacă erau fete în spatele acelor profiluri, dar erau fete care ne dau mesaje dacă vreau să fac parte din echipa lor, că ei le lucrează la o anumită agenție, la un anumit studio și că își caută aceste colegi, ca să zic așa, și dacă aș fi interes. Exact, da, adică primeam și mesaje în privat. Dar de ce îți trimiteau ție? Probabil au ei niște statistici și văd profilele care au accesat linkul respectiv și pe urmă veneau și scriau, nu? Mă gândesc că sunt conectate. Mă gândesc, nu știu, este posibil. Adică până să le accesezi o dată de două ori, primeai mesaje, auzi, nu ai vrea? Nu. Asta zic, cumva cred că sunt, ca și eu, dacă, nu știu, caut o pereche de pantofi, nu? Și deja următoarea săptămână îmi tot apar, da. probabil, în fine. Da. Bun. Și hai să mărim echipa și așa mai departe. Și ce ai făcut? Te-ai înscris acolo la un interviu? Sau? Da. În schimb am intrat eu pe o pagină a unui studio și le-am scris. Le-am spus că aș vrea să vin la un interviu și n-a durat mult, că a doua zi ei puteau chiar și în ziua respectivă, dacă aveam disponibilitatea, să mă cheme la interviu. Dar am spus că nu pot în ziua respectivă. Următoarea zi am dat interviu și au spus că sunt angajat. În ce a constat interviul? Interviul acela a constat că
niște întrebări simple pe care mi le-au pus. Cred că era mai mult de o formalitate. Da, exact. Da, nu? da, Gen. da. Erau niște întrebări simple pe care mi le-au pus. Da. M-am întrebat cum mă descurc cu limba engleză, dacă sunt ok cu limba engleză, adică puneau foarte mult accent pe limba engleză, pentru că în engleză se discută acolo, când suntem live. Mă întreba ce așteptări salariale aș avea, dacă mi-aș dori o anumită sumă de bani. Lucruri simple, adică n-au fost anumite probe la care să mă supună și să fie o competiție între mine sau mai multe fete pe un anumit, nu. Adică cred că acolo oricine vine și stă de vorbă 5-10 minute, cred că este angajată. La ce cerere este în ziua de astăzi. Categoric. Și la ce oferă ei, în ghilimele, ofertă. Adică, bine, ei prezintă o anumită realitate, dar în schimb nu este așa. Adică ei zic că oferă salarii foarte mari, salarii garantate și câștiguri de mii de euro. Exact, dar nu. În spatele acestor sume stau cu totul și cu totul altceva. Stau frustrări, stau lacrimile fetelor care aleg să facă lucrul acesta. Adică nu e totul atât de simplu precum pare. Și chiar dacă unele fete ajung să aibă foarte mulți bani, ele vor ajunge să nu se bucure de acești bani. Pentru că în momentul în care tu alegi să faci, sau o fată alege să facă chestia asta, își vinde sufletul. Și în momentul în care îți vinzi sufletul, nimic nu te mulțumește. Pentru că tu, din momentul în care intri în cursa aceea, ești clar convinsă că tu nu mai ai cum să dai înapoi. Deja te-a văzut toată lumea, deja toată lumea te știe, deja lumea știe cartea de vizită e creată. Exact, da. Și deja te afectează pe tine și nu știi decât, adică din momentul acela mergi în linie dreaptă și spui că eu vreau din ce în ce mai mult și de asta nici nu au o anumită mulțumire cu a ceea ce fac. Adică devine o dependență exact. Financiară, implică mai multe. Da. Bun, și ți-au spus că ok, ești angajată. Da, mi-a spus că sunt angajată, mi-a spus de când aș putea să încep. Eu în momentul acela, având nevoie de bani, le-am spus că pot să încep chiar și ziua următoare. Am spus că ok. În prima fază m-au chemat în primele zile am semnat contractul. Deci în momentul în care ziua următoare când m-am dus am semnat contractul, mi-au povestit despre confidențialitate și de faptul că pozele mele nu o să fie accesate pentru că urma să fac și o ședință foto, dar înainte de ședința aceea foto am semnat contractul precum că nu vor fi accesate acele poze de nimeni din România și că eu beneficiez de confidențialitatea. Dacă sunt protejate. Exact, că sunt protejată și nici când voi intra live nu voi fi văzută de nimeni cunoscut din România. M-au întrebat ce țări aș mai dori să blamez și în momentul acela am spus, mi se pare că am spus Anglia și Italia, cred. Mă rog, au zis că ok, că nu e niciun fel de problemă, pe care am făcut ședința foto. Ședința foto a constat în să fiu îmbrăcată cât mai provocator și ți-au dat ei haine sau cum a fost? Eu am venit inițial cu hainele mele, dar aveau și garderobă acolo și mi-au zis că pot să încerc să mă îmbrac. La ședința foto a fost singurul moment în care eu chiar am luat, nu mai știu ce luasem, un tricou, ceva de genul, de la ei și am făcut un tricou, era un tricou scurt de fapt. Și am făcut o poză. După care, a doua zi, a trebuit să intru la program. Eu începeam la facultate la ora 12 și programul meu am vorbit cu fetele care lucrau. Era un manager acolo. Da, cu managerul, ca să vin de dimineață pentru că la 12 eu aveam cursuri.
Și veneam la ora 6 dimineața, trebuia să intru live. Cum ți-a zis și înainte de această filmare, ele în ședința, în reclama pe care ele o fac, zic că viața studioului de videochat este o viață glamour, că vom avea parte de ședințe de machiaj, ședințe de coafor, că vom fi aranjate, că vom fi luate cu limuzina, aduse, plimbate. Prințese, da. Da, nimic nu este adevărat. Adică, cel puțin eu din experiența mea pe care am avut-o, nimic din toate acestea nu s-au întâmplat. Adică... Cumva, da, e logic, pentru că ca și în business, un antreprenor întotdeauna știe, un businessman, investiție cât mai mică, profit cât mai mare. Să faci toate lucrurile acestea, să pui la dispoziție make-up, să te ia de acasă, să te ducă, lenjerie, lucrurile astea costă. Da. Fetele trebuie să producă banii ăia și chiar și așa, în momentul în care banii sunt produși, nu prea îți vine să dai și atunci le zici, fetelor, luați-vă și voi garderobă, Da, acest lucru nu este specificat. Păi, asta e altceva. Deci acest lucru Asta nu e este altceva. specificat, ei nu spun chestia asta. Nu, Ele spun fetelor că veți avea parte de tot ceea ce vă doriți, că o să fie totul bine, că o să vă pune la dispoziție. Bani mulți. Exact. Și într-un fel... E imposibil în momentul în care apare o reclamă în care spune că ai un venit garantat, un venit care este peste venitul minim pe economie din țara noastră, cu câștiguri foarte mari, de mii de euro, cu toate condițiile acestea. E imposibil ca o fată care, chiar dacă nu este să zicem, într-o situație dificilă, dar este curioasă și vrea să câștigă mai mult, să nu accepte. Aici este problema, de fapt. Și de asta, acesta este și motivul pentru care eu am venit astăzi ca să discut. Pentru că nu mai vreau ca fetele să fie prostite. Pentru că asta, tot ce se întâmplă este o... Exploatare. Adică fetele efectiv sunt racolate. Adică cum înainte se racolau fetele și se promiteau viață bună, că nu vor duce lipsă de absolut nimic, că vor avea bani și că o să le fie bine, așa s-au modernizat și aceste studiouri și promit lucrurile acestea. Ceea ce nu este nimic adevărat. Păi eu știi cum văd și nu știu să-mi spui dacă greșesc. Prostituția stradală care a existat dintotdeauna, da? Da. Evoluția, modernismul, da, a adus prostituția stradală la nivelul de prostituție în mediul online. Exact. Despre asta este vorba. Da. Bun. Zi-mi cum a fost. Deci ai intrat pe treabă, nu? Sau cum se spune? Da. Și am intrat. Bun. Și am fost acolo timp de o săptămână, două. În timpul acesta... Dacă vrei să vorbești, să-mi explici, prima oară când ai intrat, tu stăteai acolo și ce se întâmpla? Intrau bărbați, fel și fel de bărbați? Sau că, uite, mulți nu spun lucrurile acestea și eu sunt curios, ți-am zis, ca ei să aibă măcar o informație reală să poată să aleagă fiecare, să decidă. Da. Deci era în felul următor. Tu trebuia să stai aproape dezbrăcată, îmbrăcată mai sumar. Adică nu trebuia să mă arăt dezbrăcată din prima, mai ales, nu era nici, mi se pare că aveau anumite reguli pe care nu trebuia să le încalci, să nu te arăți dezbrăcată în momentul în care stăteai nu în privat, pe live. Okay. Nu trebuia, dacă erai rănită, nu trebuia să arăți sânge la cameră sau ceva, adică erau ca să nu închidă conturile, probabil. Exact, da. Doar în privat, când plătea, atunci în privat puteai să faci orice, când nu erai în privat, nu trebuia să faci lucrurile acestea. Dar vă făceau niște chestii de nu știu, cum se cheamă, un fel de seminarii să vă pregătească, uitați așa, e bine să aplicați strategia asta dacă îl vezi pe om că e nu știu cum. Au existat chestii astea sau? Da, adică l-au pregătit în vreun fel? Da, erau ședințe care erau ținute, adică ni se spunea acolo, vedeți, să țineți cât mai mult de vorbă, să nu le arătați din prima, măcar să purtați câteva să țineți cât mai mult în privat. Exact, da. Nu? Ăsta era scopul principal. Da, să ținem cât mai mult în privat, pentru că banii se făceau în privat, nu se făceau în momentul din în care... live, practic erați la pescuit. Da. Existau jucării sexuale pe care ei le puneau la dispoziție sau aveați voie să le folosiți sau
Nu, adică cel puțin mie mi-au zis că să-mi achiziționez eu aceste jucării sexuale. Că ar Deci fi tot ok. voi. Da, adică mie mi-a zis că pe viitor să-mi achiziționez și aceste jucării. Nu, deci se întâmplă. Există și chestia asta, nu? Cu jucările sexuale și așa mai departe. Ok. Da. Bun. Așa, și ai intrat pe live și cum te simțeai în momentul ăla în interiorul tău? Adică creierul tău, judecata ta, educația ta, toate lucrurile acestea în momentul ăla se ducea o luptă când te vedeai în postura aia, bă, ce caut aici? Da. Le-ai avut? Da. Adică mă simțeam, nu pot să zic că mă simțeam... Simțeai că ai devenit o dezamăgire atât pentru tine și cât și pentru cunoscuții tăi? Nu știu, sunt curios ce gândeai atunci. În momentul acela nu mă gândeam neapărat la cunoscuți, adică eu mă gândeam că eu trebuie să-mi fac treaba pentru că aveam nevoie urgentă de bani. În momentul acela, când eram acolo, nu ai timp să te gândești neapărat la cunoscuți. La părinți cunoscuți. Mă gândeam la ceea ce am ajuns eu să fac. Mă gândeam în ce ipostază sunt. Și uneori îmi puneam întrebarea mie în cap, ce caut aici? Dacă este normal ceea ce mi se întâmplă. Adică vedeam acolo că noi aveam un chat, pe lângă camera unde adică pe lângă fereastra din monitor, de pe monitor, mai era încă o fereastră cu un chat în care spuneau joacă-te cu părul, dansează, mișcă-te, adică erau anumiți traineri care ne spuneau ce să facem. Și eu citeam oripilat acele mesaje ce îmi spuneau ei să fac și de multe ori ziceam, când am putut eu să ajung o marionetă? Să-mi spună mie ce trebuie să fac. Okay. Sau când am ajuns eu să fac chestia asta și să ajung să mulțumesc bărbați ca să fii plătită. Ca să fii plătită, exact. Aveam un sentiment de revoltă, adică era un sentiment... Era o luptă. Era o luptă, da. Da, era o luptă, pentru că nu puteam accepta chestia aceasta. Da, eu am înțeles că există, adică cel puțin sunt persoane care activează în domeniul acesta și, bine, deși nu cred, susțin faptul că, domne, noi pur și simplu stăm de vorbă, noi nu ne dezbrăcăm, nu facem alte chestii cu jucării sexuale și așa mai departe, adică stăm de vorbă ca și o consiliere. Există mai multe ramuri sau... Sunt aceleași persoane care bănuiesc, care fac reclamele acelea că vom duce viață de prințese, că ducem viață de prințese. Care probabil au pornit tot de la jucăriile sexuale și așa mai departe. Da, adică nu este adevărat. Adică nu înțeleg ce om ar putea să se simtă bine în ipostaza aceea. Mai ales când intri în privat și știi că dai bani, greu e să refuzi sau să nu faci ceea ce doar ei să vorbești. Adică, sau... nu. Decât să fii un miliardar, să nu mai conteze banii și să te îndrăgostești de tipa respectivă și atunci, da, petreci multe ore, poate așa, zic, nu știu. Nu, adică nu este... ele vor să arate partea bună pentru a mușamaliza ceea și ce pentru fac. A atrage și pentru altele. A atrage victime, pentru că foarte multe nu vorbesc. Adică chiar dacă au activat, nu vor ieși și nu vor vorbi să spună cu adevărat ce s-a întâmplat. Da, pentru că de regulă au ajuns în funcții de manageri, fetele respective, știi, nu mai fac ele, dar în niciun caz nu pot veni să stopeze, pentru că deja au dependența financiară, traiul bun și așa mai departe. Bun. Și câte ședințe ai reușit să faci? Sau? Pe timp de aproape 2 săptămâni. Dar în ședințele respective, dacă vrei să răspunzi sau nu, adică ai ajuns la chestii în privat cu anumiți bărbați să te pună să faci chestii? Ai ajuns în punctul ăla sau n-ai ajuns până acolo? În privat am intrat cu anumiți bărbați, dar eu nu aveam jucării, nu aveam nimic, efectiv m-am dezbrăcat. Cum îi simțeai pe bărbații respectivi? Ca oameni, sunt curios ce fel de oameni, ce fel de personaje, ce cereau, cum îi percepeai?
Erau și, Bărbați însurați, neînsurați, obsedați, dependențe sexuale? sincer să fiu, nu ajungeam să am discuția cu ei să întreb dacă sunt însurați, dacă au familii, dacă nu. Adică intrau în privat și eu încercam să vorbesc cu ei, dar foarte mulți refuzau să vorbească, pentru că într-un fel și ei și-au dat seama de această tehnică de a lor, de a-i ține cât mai mult de vorbă. Și venea, dacă eu nu arătam ceea ce ei voiau să arăt, ieșeau. Și într-un fel sau altul nu prea puteam să stau să discut, să dezbat că pierdeau cu ei ei, bani, da. pentru că riscam să-l pierd. Și vorbeam lucruri cât mai practice, adică cum ești, unde ești, nu intram foarte mult în subiectul. Probabil ei erau foarte direcți. Hai, dă-ți bluza jos, fă aia, fă aia, nu? Da, erau foarte direcți și voiau să fie totul. Și în timpul ăsta ei stăteau, nu? Și se excitau, se masturbau, nu? Sau asta mă gândesc că se face sau ce să... Da, dar eu nu am... Puteai să-i și vezi în același timp, dar eu nu am avut posibilitatea, adică nu am avut experiența să-i și văd în același timp. Ai putut să alegi să nu Nu, efectiv nu i-am văzut, dar cred că dacă i-aș fi văzut în momentul ăla, cred că ar fi fost o adevărat mai traumatică. Așa că vorbeam printr-un monitor sau mă vedeam eu pe cameră, probabil că... Deci e și asta destul de frustrant și e foarte... Acum dacă stau să-mi dau seama, este un lucru care lasă urmări destul de mari. Pentru că mi-e greu foarte mult, mi-e greu foarte tare ca să dezvolt foarte bine acele momente în care eram. Dar cred că dar ei trebuie să știe cei tineri, fete, băieți, că și băieții fac acum, deci nu doar. Dar acolo cum erai cu fetele? Vorbeați între voi? Erați prietene? Ai ajuns să te împrietenești cu ele? Nu, erau, adică vorbeam la strictul necesar, până ce faci și atât, adică nu erau foarte deschise. Acolo fetele se cunoșteau, adică eu când am ajuns prima oară acolo și neavând idee ce se întâmplă acolo, m-am dus și m-am prezentat cu numele meu. Ok. Adică am zis că sunt la locul de muncă, mă prezint cu numele meu și atunci m-am izbit așa cu o replică de-a lor să nu mai îmi spun numele personal, să vorbesc, să mă prezint cu nickname-ul pe care îl aveam, pentru că în comunitate așa suntem cunoscute după nickname, nu după numele personal. Okay. Adică într-un fel altă identitate. O altă identitate, exact. Adică și fetele acolo erau destul de rezervate, le-am simțit destul de reci, mai ales pentru persoanele care veneau noi acolo. Adică poate între ele erau cât de cât acomodate, dar pentru o persoană care vine nouă, în acel colectiv, e un pic cam panică, că poate persoana aia te recunoaște și te vorbește. Adică asta au avut ele, adică le-am simțit foarte reci față de mine. Și evitau să vorbească cu mine, evitau să intre în detalii, să-mi spună ce fac în timpul liber sau unde sunt sau de unde sunt. Da, fără sau apropieri. Okay. Fără, da. Bun. Și ce s-a întâmplat după 2 săptămâni? Sau cum ai ajuns? Când ți-ai dat seama? Când ai realizat că te afectează? Efectiv, în momentul în care mă vedeam, nu puteam să mai fac lucrul acesta. Deci nu puteam să mai discut la modul acela cu acei bărbați, adică nu am mai suportat. Și acela a fost momentul în care am spus că eu vreau să renunț. I-am zis, așa ceva nu este pentru mine, îmi pare rău, vreau să renunț. Moment în care ei de acolo au spus că le pare rău că vreau să renunț, că probabil aș fi avut succes și că lucrurile ar fi fost bune și că ar fi mers foarte bine. Colaborarea între noi și așa mai departe. Bun, am plecat cu gândul că acele poze din ședința de foto inițială au fost șterse în momentul în care eu am anunțat că vreau să demisionez și că nu vreau să mai continui să am la acel loc de muncă. Loc de muncă impropriu zis, dar e până la urmă tot un loc de muncă. Dar... Păi și cum erai trecută pe cartea de muncă sau cum? Sincer, nu cred că există în... Știu că se dezbat acum niște chestii pe partea asta. Da, era ceva...
model, nu știu cum, sincer să Modeling. Da, ceva de Au modeling, găsit ceva cu o combinație cu o persoană care lucrează la calculator, Prestări, operator, servicii, da, reparații, nu știu, era, sincer să fiu... laptopuri. Da, Am înțeles, ok, să fie legal. da. Și ei au încercat, domne, că vezi că erai pe drumul cel bun. Da, da. Că Și bani mulți. Câte mii de euro ai făcut în astea 2 săptămâni? Da. Să fiți, acum vine. Ți-ai luat mașină, nu? Un Golf sau ce ți-ai luat? Da, mi-am luat... Nu, n-am făcut bani, adică efectiv, dar nici nu... Vreau să spun că după experiența aceea, ca să-și dea lumea seama exact ce a însemnat pentru mine, eu nici măcar nu mai voiam, indiferent de sumă, adică în momentul acela în care, dacă oamenii aceia de la studioul respectiv, sau nu contează, de la locul acela de muncă sau ce era, mi-ar fi oferit mie $1.000.000 pentru ceea ce am făcut, în momentul acela eu nu i-aș fi luat. Adică nu m-aș fi acceptat acei bani. Suma pe care eu am făcut-o a fost o sumă de 200-300 de RON, de lei. Deci Dar- 200-300 RON, Da, ca să înțelegeți. Da. Că probabil altele care activează și se uită acum la podcast ar spune, păi dacă erai praf, mă gândesc. Da. Da. Cu cât te înjosești mai mult, cu cât te spurci mai mult Exact. acolo când ești în live, cu atât vei face mai mulți bani. Probabil ea, ducând o luptă interioară și realizând faptul că nu poate să treacă de anumite bariere, cam asta a fost suma, nu? 200 RON exact, și ca da, și da, timp și așa da. mai departe. Da, da. Bun, și ai plecat. Și am plecat. Am zis că au dispărut, că nu vreau nimic, pentru că eu i-am crezut pe ei când ei mi-au spus de acea confidențialitate. Și am avut un moment în care... Deci după ce am plecat am avut foarte multe stări negative. Adică am avut stări de... Începea să mă simt din ce în ce mai rău, psihic. Deci asta s-a întâmplat la 19 ani, Da, întâmplarea aceasta. Da, da. Bun. Și cum? Descrie-mi puțin ce fel de întâmplări. Sau ce simțeai? Ai încheiat cu ei, gata, a fost o etapă din viața ta. Da, aveam momente în care îmi reveneau în minte replicile pe care ei mi le spuneau, ce mă puneau să fac, ce am făcut eu. Privirile din ochii lor, nu? Mă gândesc că nu... Nu i-am văzut, live nu i-am văzut, am zis că nu i-am n-ai putut să-i văzut, vezi. nu i-am Păi văzut, dacă îi vedeai, înseamnă... dar ce făceam eu acolo, adică pentru mine, faptul că mă vedeam pe mine în camera aceea, că ne vedem în cameră ca să ne potrivim, să știm că arătăm bine, și mă vedeam pe mine așa cum sunt, nu puteam să-mi șterg imaginea din minte. Și începusem să am stări, să mă gândesc, să fiu din ce în ce mai agitată, pe lângă faptul că eu când am acceptat să fac lucrul acesta, am acceptat din cauza faptului că nu aveam bani, nu aveam o situație financiară bună. Ok. În momentul în care am renunțat să fac lucrul acesta, pe lângă faptul că nu am făcut bani, am făcut 200-300 de lei, mai aveam și sentimentul de învinovățire, mai aveam și sentimentul de frustrare și sentimentul de dezamăgire și sentimentul de mă simțeam că m-am lăsat pătată, da, exact, că m-am lăsat folosită, că practic chiar dacă nu m-a atins nimeni, că foarte multe zic, păi nu te atinge nimeni, nu se întâmplă absolut nimic, că ești ok, te atinge sufletește, te atinge... Exact. Într-adevăr, nu te ating 50 de bărbați pe zi, cum se întâmplă în, vorba bine, în prostituție. Dar, pornografie sau... exact. Da. Dar te văd poate 50 de milioane de oameni și asta poate avea un impact destul de puternic față de persoana ta. Da, pentru că nu este înjosirea doar fizică, există și cea spirituală. Da. Da. Okay. Da, și pe lângă faptul că nu am avut nici bani, nici nu mi-am rezolvat problema financiară, am avut și lucrul acesta. Dar nu mi era că nu am avut bani, pentru că, așa cum am spus, dacă mie mi se ofera momentul acela, uite, ia $1.000.000 pentru ceea ce ai făcut, îi spuneam, n-am nevoie de așa ceva. Spuneam, luați și închideți-vă studioul, închideți tot, nu vreau să văd așa ceva. Și asta a fost. Și am avut un moment chiar de slăbiciune, chiar când simțeam nevoia să vorbesc cu cineva. Dar de ce n-ai vorbit cu părinții tăi? Sau? N-am putut să le zic. N-am putut să le zic pentru că nu am vrut să-i dezamăgesc. Deci știai din start că e ceva greșit. Da, știam că este ceva greșit.
Știam și în momentul în care făceam acest lucru că este ceva greșit. Știam că nu e ok ceea ce fac. Știam că mă distrug sau că mă voi distruge pe mine cu buna știință. Practic mi-am dat acordul ca eu să fiu distrus. Și am avut un moment de slăbiciune în care i-am spus unei prietene de ale mele ce am făcut. Ședința foto, i-am zis, n-am avut nici ei puterea să zic tot. Deci ai zis unei prietene că ai făcut o ședință foto. Am făcut o ședință foto, exact. Și ea a spus mai departe iubitului ei care nu prea mă agrea și l-a spus mai departe altor cunoștințe de ale lui, din anturaj și așa mai departe. Și la o lună distanță m-am trezit cu pozele postate pe Facebook. Adică la o lună după ce eu deja renunțasem. Ok. Care eu nu am renunțat pentru că m-a aflat lumea, eu nu am renunțat că m-a vorbit lumea sau ceva. Eu renunțasem din propria mea inițiativă pentru că mi-am dat seama că am greșit, mi-am dat seama că nu e ceea ce trebuie, mi-am dat seama că nu fac ceva bine și productiv pentru mine. Eu am renunțat efectiv din propria mea inițiativă și la o lună distanță s-a întâmplat chestia asta când pozele tale au apărut pe Facebook. Pe rețelele de socializare, exact. Bun. Deci am ajuns în punctul în care s-a aflat în grupul tău de prieteni. Da. Pozele de la ședința foto au fost cumva expuse la liber pe rețelele de socializare. Da, printr-un anumit program unde se pot găsi pozele după ce sunt adăugate poze care sunt cât mai clare cu fața. Acolo îți apar toate pozele tale de peste tot. Sau poze similare care seamănă cu fața pe care ei au adăugat-o în Deci e de ajuns ca cineva să aibă o poză cu mine clară, o bagă în programul ăla și toate pozele existente pe orice rețea, sau asemănătoare. Similare, Okay. Da. Dar de ce și știi cine a făcut chestia asta din grupul de prieteni sau cum? De ce s-a ajuns aici? S-a ajuns aici pentru că iubitul prietenei mele nu mă agrea, așa cum spuneam. Din ce motiv? Și din cauza răzbunării a făcut acest lucru. Din cauza faptului că de fiecare dată când vedeam că nu se comportă cum trebuie cu prietena mea, că este violent, că o influențează într-un mod negativ, încercam să o atenționez și eu atenționam pe prietena mea cu privire la acest lucru, din ce observam eu din exterior. Poate ea în interior nu vedea ce vedeam eu în exterior și eu îi spuneam. Era un anturaj nociv, ca să zic așa, nu? Ce făceau mai exact? Sau dubios? La ce te referi când spui dubios? Se ocupau cu tot felul de lucruri, cu droguri, nopți pierdute pe afară, prostituție, aparate. Toate relele. Exact, da. Și de fiecare dată încercam să o atenționez, să-i spun că nu este ok. Să o scoți din anturajul Să o scot, exact, să o scot. În momentul în care eu i-am mărturisit prietenei mele că am făcut acele poze, acea ședință foto, ea i-a spus iubitului ei și el, ca să se răzbune, a căutat toată ziua, o zi întreagă, pozele cu mine, le-a găsit și le-a dat mai departe unor cunoștințe tot din același anturaj, care l-au postat. Deși mie, de la început, la studioul acela, mi se garanta confidențialitate. Și ce ai făcut tu când ai aflat că... Ai primit mesaje sau cum? Ce s-a întâmplat după ce au apărut pozele? Deci când au apărut pozele, țin minte și acum, m-a sunat sora mea și mi-a zis că a văzut poze cu mine pe Facebook. În momentul acela, țin minte... Cu tine dezbrăcată sau? Nu eram dezbrăcată complet. Erau pozele de la ședința foto. În momentul acela, țin minte că m-am trezit, nu venea să cred ceea ce se întâmplă. M-am dus la poliție. A fost primul lucru pe care l-am făcut în momentul acela, să mă duc la poliție. La poliție mi s-a spus că nu au ce să facă pentru că nu este de competența lor, este mai degrabă de competența civilă și să rezolv lucrul acesta cu un avocat în instanță. Și am dat o declarație și m-am întors înapoi acasă. Dar înainte să mă întorc acasă, țin minte că deja aflase mama mea și i-am zis la telefon că nu mai mă întorc acasă. Că a aflat toată lumea și nu mai mă întorc acasă și nu mai vreau să vin.
Și mama s-a rugat de mine, mi-a zis, vino acasă, că rezolvăm, o să fie bine. M-am dus acasă și au început mesajele. Pe Facebook, Ce mesaje? Primeam mesaje, adică unii încercau să mă abordeze, să îmi propună întâlniri, să îmi propună... Partide de sex, nu? Pe bani? Exact. Să mă masturbez cu ei, la un moment dat au început și amenințările pentru a nu fi repostate acele poze, să le dau sume de bani. Deci ei îți spuneau, dacă vrei să nu repostezi pozele alea Exact. pe grupuri mari, dăm bani. Da, dar nu persoanele care le postase inițial, alții care profitau de această situație. Primeam mesaje să mă sinucid, să mă omor, că mi-am făcut părinții de râs, că mi-am făcut familia de râs, că nu mai are niciun sens să trăiesc. Și cum te afectau la nivel mental? Adică m-am afectat într-un mod extrem de negativ. Efectiv am intrat în depresie. Momentul acela a fost un moment în care îmi urlam de fapt în interior de durere. Simțeam că practic nu mai am pe nimeni de partea mea, că toată lumea mă judecă, că este o situație din care nu mai pot ieși. Au urmat apoi multe nopți de insomnii, stări de agitație, nervi. Fiecare om cu care interacționam aveam impresia că mă judecă, că mă cunoaște, că știe ce am făcut. În momentul acela mi-amplificam stările pentru că începeam să mă judec și pe mine din ce în ce mai tare din cauza ceea ce s-a întâmplat și am intrat în depresie. Am vrut de multe ori să mă sinucid, nu voiam să mai vorbesc cu nimeni, nu voiam să mai discut cu nimeni. Vedeam efectiv că viața mea nu are niciun rost, niciun sens. Și cum ai reușit să treci cum ai reușit să rămâi pe o linie de plutire, neavând pe nimeni? Nu știu cum am reușit să... M-am ținut tare. Adică vedeam... Care erau gândurile pozitive care îți veneau? Că sunt niște gânduri care te ajută în astfel de momente. Îmi spuneam de fiecare dată că o să treacă, că o să fie bine, că este doar o pasă proastă, că lucrurile se vor opri, că oamenii vor înceta. Adică gândește-te că la un moment dat, când era ziua mea de naștere sau ziua mea de nume, sau vedeam că pozele erau din nou repostate, pentru că eu când am aflat că pozele acelea au fost postate pe unele dintre cele mai mari grupuri, intrasem și eu în grupul acela și la un moment dat făceam o obsesie de intram, cred că de vreo... Să verifici. Da, de vreo 20 de ori cred că intram cel puțin să verific, să văd dacă s-au postat, i-am cu teama aceasta și observam că atunci când erau zilele mele de naștere sau ziua mea de naștere sau ziua mea de nume, pozele reapăreau. Erau din nou postate și așa mai departe și asta se întâmplau, s-au întâmplat lucrurile acestea repetitiv de câteva ori bune. Și revenind la întrebarea pe care mi-ai pus-o, cum am reușit, în momentul acela m-am axat mai mult pe facultate, am zis că am două posibilități. Fie mă duc în jos, fie dacă nu mă ridic, de data asta nu de jos, ci eram undeva la minus 1, ca să zic așa, eram foarte jos, mă simțeam foarte jos, adică eram mai jos decât plecasem inițial. Okay. Atunci, inițial, nu aveam situația financiară cum mi-aș fi dorit, dar de data asta eram mult mai jos. Eram și cu depresie, eram și cu atacuri de panică. Cu atacuri de panică, da, gânduri să mă sinucid, adică a fost foarte greu. Dar ești o persoană credincioasă? Nu te-am auzit să zici de credință de Dumnezeu. Da, sunt o persoană credincioasă. Te rugai atunci? Adică știu că ajută foarte mult. Da, adică au fost momente în care mă duceam în biserică și efectiv mă puneam în genunchi în fața icoanei și spuneam, Doamne, dă-mi te rog putere. Știu că El într-un fel m-a ajutat, nu într-un fel, El a fost cel care m-a ajutat și m-a scos din toată situația aceasta, pentru că mie îmi lipsea în momentul acela liniștea și iertarea de păcat, pentru că eu făcusem un păcat.
Asta poate să zic oricine, e o meserie, eu nu știu, e un păcat de fapt. Meserie eu nu văd, eu văd o disperare. O disperare venită din partea omului neputincios. Exact, da. Disperarea neputinței de a face bani. Da. Dar este mușamalizată ca fiind o cosmetizată. meserie. Nu o să fie niciodată o meserie. Da, exact. Este un păcat. Este un lucru denigrant. În momentul acela, dacă ieșeau persoane cum sunt eu sau cum ești tu, care să expună părerea aceasta vis-a-vis de acest subiect, videochat, pornografie și așa mai departe, eu nu mai făceam greșeala aceasta. Eu în momentul în care m-am decis să fac greșeala aceasta, vedeam doar lucrurile bune pe care le prezentau ei. Okay. Adică viața de lux și așa mai departe, care, așa cum am spus și la început, e imposibil să nu te încânte. Pe oricine, cred că dacă ar vedea o reclamă de genul ăsta, cred că ar fi sau i-ar stârni curiozitatea. Dar nu prezentau și latura aceasta, nu prezentau că va urma o experiență extrem de traumatizantă. Unii oameni zic că nu este chiar așa, că sunt lucruri peste care poți trece cu ușor. Nu poți trece cu ușor peste așa ceva, pentru că lucrul ăsta sunt conștientă că va avea urmări și pe viitor. Adică cine a apucat să vadă și cine m-a cunoscut și a știut, întotdeauna, și oamenii ei nu vor uita. Ei nu, mai ales când e vorba de lucruri de genul acesta, ei nu uită. Da, păi, așa cum am mai spus, oameni frumoși, haideți să ne înțelegem. Oamenii, persoanele publice, vedete, statul, ei aleg să nu se implice. E mai bine să stai în banca ta, dacă ți ție bine, ok. Dar cum a spus și ea, dacă podcastul acesta sau altcineva ar fi făcut o emisiune în care să explice și părțile neexpuse din aceste domenii, ar fi prevenit, adică ea nu s-ar fi apucat. Da. Eu sunt conștient că nu o să schimb nimic. N-am cum, mai ales când nu sunt mulți care, noi nu, cum să zic eu, nu lucrăm împreună și nu avem scopuri nobile, ca să zic așa. Dar măcar să prevenim. Poate podcastul ăsta și tot ceea ce mai filmăm noi, băieții aici, poate vor preveni alte suflete, alți tineri care vor avea anumite momente de slăbiciune. Știi? Da. Acum contează mult și educația dinainte. Deci tu ai ajuns la depresie și la aceste atacuri de panică. Zi mai exact când stăteai în pat tu, nopțile, în momentele alea când erai minus, da? Când aveai gândurile alea nasoale. Ce-ți venea exact în minte, cel mai mult, din toată situația asta? Judecata oamenilor, faptul că mergeai pe stradă și simțeai bărbații că se uită pe tine, sau ce exact te măcina în interior? Cel mai mult. Reveneau în minte imagini. Imagini cu mine când făceam anumite lucruri, imagini cu mine când eram în ipostaza aceea. Mă vedeam pe mine în situația aceea și era, nu știu, era un sentiment. Imagini cu tine când erai în privat cu bărbații? Sau Exact, ce exact? Da. Imagini cu mine când eram în privat, când eram pusă să fac anumite lucruri, să mă ating, să mă dezbrac, să fiu. Și ei își doreau din ce în ce mai mult. Mai multă perversitate. Exact. Și eu nu puteam să le ofer, pentru că ca să poți să faci lucrul acesta, trebuie să n-ai scrupule. Deci un om care poate să facă chestia asta este un om care nu are scrupule. Eu nu puteam să fac lucrul ăsta și nu puteam să le ofer lucrul acesta, pentru că simțeam că este un lucru pe care eu nu puteam să-l fac. Era un lucru denigrant pentru mine și crea. Dar în același timp eram nevoită să-l fac. Pentru că de bine de rău semnasem un contract, voiam să am o situație financiară mai bună, deci și îl făceam. Urma plata la alegerea pe care ai făcut-o, că tu ți-ai impus să faci asta, nimeni altcineva. Da. Bun. La un moment dat mi-ai spus o chestie. Când erai tu, nu mai știu unde, din TikTok, o chestie... Da, chiar... Ce vrei să zici mai exact, că n-am înțeles.
Chiar intrasem pe TikTok zilele acestea și văzusem tot așa o reclamă a unui studio de videochat și acolo am văzut un comentariu care mi-a atras atenția unei fetițe, cred că avea undeva după poze, undeva la... A intrat la ea pe profil? Da, am intrat la ea pe profil, undeva la 15 ani. Cred că avea 15-16 ani, care ea în comentariul acela pe care îl posta la videoclipul acela de promovare a studioului de videochat, ea spunea că de-abia așteaptă să facă 18 ani pentru că ăsta este visul pe care ea îl are, să fie model la videochat. Deci în momentul acela vreau să zic că m-a făcut să retrăiesc tot ceea ce am trăit eu și durerea pe care am trăit-o eu făcând chestia aceasta. Și să simți nevoia să fii aici. Da, astăzi. și să simt nevoia să fiu aici și să simt frustrarea și în momentul acela am zis că trebuie să fac ceva. Pentru că nu pot sta cu mâinile în sân, nu pot să mă spun pe mâini și să zic că am făcut chestia asta, să tac și să nu vorbesc. Îmi fac multe care conștientizează că asta a fost o greșeală. Sunt foarte multe care nu vorbesc. Și asta este o greșeală pentru că, așa cum ți spuneam, dacă nu ieșim să vorbim, vor rămâne doar ei care vor promova și care vor prezenta doar o singură față a ceea ce înseamnă în percepția lor videochat-ul. Adică nu am putut să stau pasivă. Am simțit o revoltă. Da, pentru că trăim timpurile în care normalitatea este schimbată în nebunie și nebunia este schimbată în normalitate. Astea sunt timpurile. Exact. Da. Și atunci, da, categoric, așa cum ai văzut tu puștoaica respectivă care a scris că asta își dorește ea, să facă odată 18 ani, să poată deveni un model în videochat, OnlyFans și așa mai departe, asta se întâmplă pentru că noi ceilalți, în mare parte prostimea, pentru că prostimea există, noi de asta trăim ceea ce trăim, combat puținii oameni care încă mai țin cu dinții de normalitate, de limita bunului simț. Băi, țineți-le în privat. Da. Cum combat? Dom'le, fiecare are dreptul să facă ce vrea, știi? Dar când copiii lor se vor lovi și vor ajunge să-și dorească să devină precum idolii aceștia falși, da? Și am mai spus-o și eu spun, noi permițând ca acești idoli să devină idoli, că au devenit deja, iată ce se întâmplă, da? Copii de 15 ani își doresc să devină modele în videochat. Exact. Și atunci voi, cei care ați sărit și ați fost contra celor care au zis, băi, opriți-vă și așa mai departe, să nu dați vina pe viață în viitor când copiii voștri vor deveni modele și vor face bani din exploatarea sexualității. Asta am încercat și eu să explic, știi? Adică eu am vrut să mă spăl precum Pilat, știi? Expun materialele acestea ca ei măcar să aibă și cealaltă parte. Nu cea cosmetizată, cea mânjită doar ca să atragă. Vorbim de tineri. Fetele de acolo, colegele, erau tinere de 18, 19 ani, 20, nu? Da. Erau și câteva care erau mai mari la modul, cred că 20. Categoric, dar zic, erau și... Foarte multe tinere, adică... Și acum cred că totul... Cred că vorbim, nu știu... Adică vorbim de o categorie, fetele care trec prin anumite momente de disperare, lipsuri financiare, probleme, presiuni cu părinții și cum ai fost tu, da? Care nu s-au regăsit, dar fiind forțate de conjunctură, au ales să ia decizia de a face chestia asta, dar mai există și altă categorie de fete care și-au început viața sexuală mult prea devreme, tot prin contribuția expunerii în exces a sexualității, a pornografiei, a videochatului și așa mai departe, tot prin idolii falși care au promovat lucrurile acestea și au devenit idoli, și-au început viețile sexuale mult prea devreme și au ajuns să-și creeze o dependență sexuală. Și, la un moment dat, la 18-19 ani, au zis, bă, de ce să nu fac și bani? Adică din ceva ce îmi place, nu există și chestia asta. Tu ești o persoană care nu te-ai regăsit pentru că ai avut o educație în spate, știi? Dar există și altă parte, adică fără presiuni, fără lipsuri, fără traume, doar din dependențe sexuale. Pentru că normalitatea a ajuns în punctul în care fiecare face ce vrea, de ce să impunem sau, știi? Ceea ce nu știu cât de bine e din punctul meu de vedere.
Da. Bun. Cert este că nu este ok ceea ce se întâmplă cu societatea în ziua de astăzi. Adică eu când văd persoanele de genul ăsta care vor să facă acest lucru, care sunt foarte entuziasmate de ceea ce le promit studiourile și care cred mai ales în ceea ce le zic, simt revoltă. Adică eu dacă aș avea o putere, efectiv aș opri toată industria aceasta, dar este imposibil. Nu, sunt foarte mulți bani la mijloc și oamenii au temeri, ți-am zis, de asta nici nu se bagă. Dar măcar uite, cum ai venit tu, eu îmi doresc să vină și alte persoane, și bărbați, și de ce vreau să le văd stările și ce implică exact, ce se întâmplă cu adevărat în interiorul fiecăruia. Că chiar dacă există categorii de femei care au activat, au făcut foarte mulți bani, au ajuns să aibă niște business-uri, nu mai practică, dar studiile arată faptul că au niște chestii interioare pe care le vor căra tot restul vieții. Adică dacă acum pe moment unele se dau asumate, sau unii, că sunt și bărbați, da, nu doar femei, chestia asta se întâmplă, e ceva de moment, adică se bucură de viață, de branduri, de firme, țoale, scumpe, concedii. Nu acum vine plata, în viitor, acum cât ești încă tânăr și ți se deschid toate ușile, nu prea ai timp să devii profund. Exact, da. În viitor, când îți vei face anumite relații, poate când o să ai copii, trecutul o să vină și o să lăvească puternic. Și abia atunci foarte multe și foarte mulți vor conștientiza răul din trecut și abia atunci vor avea probabil dorința de a face ceva în sensul acesta și de a preveni. Da, înțelegi? Da. De asta îți spuneam la început, tu ai venit cumva și din dorința de a îndrepta, adică eu întotdeauna așa am luat-o. Dacă am trecut printr-o situație nasoală și am luat o decizie greșită și am ieșit puternic, înseamnă că ăla trebuie să reprezinte un scop pentru mine de a preveni, atât cât se poate. Exact, da. A fost o experiență care pe mine m-a întărit foarte mult. Mi-a schimbat viața radical. Adică a fost un moment în care am căzut foarte jos, așa cum am zis, dar m-am ridicat și mi-am construit din nou propria persoană. Mi-am reconstruit persoana. Adică în momentul acela, în momentul în care am început să mă ridic, am devenit o altă persoană. Dacă înainte credeam ceea ce mi se spunea, și vedeam totul foarte roz, foarte ok, că nu e nimic, că nu... Acum lucrurile stau altfel, adică am început să privesc cu mai multă raționalitate tot ceea ce se întâmplă în jurul meu. Am început să îmi dau seama foarte mult și depresia pe care am avut-o m-a ajutat să îmi dau seama de stările pe care le au oamenii. Când un om este cu adevărat fericit sau când se preface sau stările pe care el le are de neliniște, adică trecând prin niște lecții au fost. Da, au fost, da. Probabil dacă nu mi se întâmpla lucrul acesta, nu aveam dorința aceasta de a evolua, pentru că din momentul acela mi-am dorit să evoluez în permanență. Adică am zis, singura posibilitate să ies de aici este să am progres și să am un progres vizibil. Motiv pentru care îmi spuneai de Dumnezeu, m-am apropiat în momentul acela mai mult de Dumnezeu și m-am axat mai mult pe facultate, mai mult pe studii și mai mult pe carieră. Am zis, vreau să am un viitor pe care îl construiesc nu de la zero, de la minus și vreau să fie tot pe meritul meu și pe munca mea. Deci ceea ce afirm eu în multe materiale, planul profesional este cel care te scapă și de traume și de toate lucrurile nocive din trecut. De ce? Pentru că de acolo începi să-ți procuri stima de sine, încrederea de sine, începi să te apreciezi, să simți valoarea, știi? Și evitarea timpului liber. Deci, pentru adolescenți există o singură armă împotriva nocivității venite din societate. Da. Planul profesional. Da. E simplu. Și înțelegerea că banii și evoluția aceasta profesională nu se poate face din rapid. Pomnind din degete. Exact. Dar ce te-a făcut pe tine ca să înțelegem? Adică iată că au existat soluții de a ieși din impasul acela financiar după ce ai pus punct, da, la toată treaba.
Iată că au fost soluții ca să treci, n-ai murit. Da, De ce înainte, ce te-a făcut să alegi, să vezi doar soluția asta? Pentru că oamenii care nu știu ce presupune acest lucru vor alege întotdeauna varianta ușoară și varianta rapidă. Și Calea ușoară, exact, asta rapidă. Exact, da, vor alege. Deși eu înainte am muncit și mi-a fost greu și am lucrat pe salariu mic, adică da, m-am mulțumit și am trăit o viață decentă, nefiind informată și neștiind ce presupune acest lucru și dorind o schimbare, am zis să încerc acest lucru. Și s-a dovedit a fi o experiență neplăcută, dar o experiență benefică într-un fel și într-un final. Acum, da, atunci traumatizantă. Dar ce s-a întâmplat cu pozele? Mai există sau în sensul ăsta? Pozele, sincer să fiu, am renunțat de a mai verifica. Deci le-ai lăsat în trecut. Le-am lăsat în trecut. Nu pot să zic că am uitat tot ce s-a întâmplat. N-am uitat și nici nu o să uit niciodată ce s-a întâmplat. Toată viața voi trăi cu această durere, dar este o durere cu care învăț să trăiesc. Adică dacă în trecut nu puteam să suport situația aceasta și realitatea, acum este o durere cu care am învățat să trăiesc. Doare când mi-aduc aminte, dar este o durere care pe mine m-a făcut mai puternică. Este o durere care pe mine m-a făcut să îmi doresc să lupt și mai mult pentru viața mea și să mă apreciez pe mine și să încep să mă iubesc pe mine și să evoluez pe plan profesional. Dacă n-aș fi trecut prin experiența aceasta, probabil că aș fi fost tot la nivelul acela, da. La nivelul acela și nu mi-aș fi dorit să mă reconstruiesc pe mine ca și persoană. Dar cum ai scăpat ai ajuns la psiholog sau să scapi de depresie și de atacurile acestea de panică? Ai luat pastile, ceva sau pur și simplu planul profesional? Am fost o singură dată la psiholog, asta când m-am angajat la locul de muncă actual pe care l-am. Psihologul mi-a recomandat să privesc în fiecare zi pozele acelea. El mi-a spus că aceasta este... Bun sfat. Asta e chiar bun. Să-ți învingi teama. Exact, a zis. Să te obișnuiești cu ele. Exact. Ca să poți să trăiești cu lucrul acesta și să-l accepti, da. Trebuie să te uiți în fiecare zi la acele poze. Mi-a spus ca să accept situația aceasta și să trec peste. Nu am luat pastile, nu am luat absolut nimic. Am fost, o singură dată la psiholog și în rest am avut eu puterea și dorința de a ieși de acolo. Adică contează foarte mult, pentru că sunt și unele persoane care cad și nu se mai ridică sau cad și mai rău decât sunt la nivelul la care sunt. Dar în viitor, când probabil o să te măriți la un moment dat, eu acum mă pun în locul tău și îmi imaginez, vei ascunde chestia asta viitorului tău soț sau vei căra și va deveni o povară acolo ascunsă undeva din frica de a nu afecta relația? Te-ai gândit? Știi că o să vină chestia asta. Da, o să vină la un moment dat și chestia aceasta. Și mai ales persoanele sincere, cele care se bazează pe adevăr și sinceritate, o să te macine. La început nu o să spui, mai ales, dar când o să-ți dai seama că el este alesul și o să fie o chestie reciprocă, o să te macine și o să duci o luptă și să-ți faci curajul să-i spui sau nu. Da, în momentul de față am o relație. Nu i-am spus nimic momentan. Chiar simt acea măcinare și chiar simt de multe ori nevoia să-i spun exact ceea ce am povestit aici. Chiar de multe ori îmi vine să-i zic: tu ești și cel mai bun prieten al meu, vino să-ți povestesc exact ceea ce am trăit. Știu că într-un fel, dacă, da, ea spune, adică nu e așa spune absolut nimic. După ce vom posta, poți să-i spui: băi, uite-te la un material tare de tot pe YouTube. Da, aș vrea să-i spun mai întâi eu, să vorbesc eu mai întâi cu el și după care să-i și arăt. Dar, da, o să-i spun pentru că a făcut parte din o experiență este o experiență din viața mea, o experiență care m-a făcut să fiu astăzi ce sunt. Adică... Da, și chiar dacă el este alesul sau nu, sau vor mai fi relații în viitor, la fiecare, prin această greșeală pe care ai comis-o,
va trebui să o porți și să treci prin aceeași chestie, Exact, să-ți faci da. curajul de a spune. Pentru că te vei simți greșită în fața lui. Da, mă voi simți greșită, dar în același timp știu că și m-ar înțelege dacă Da, ar fi... păi acela va fi, cel care înțelege că a fost o greșeală a adolescenței, a presiunilor, dar zic, ca eu le scot în evidență ca ei să știe la ce se aștepte. Da. Acestea sunt părțile neștiute și nepromovate, dragilor. Faci bani pe moment, ok, te bucuri, îți cumperi, te duci în concedii, primești aprecieri false, multe share-uri, riciuri, dar în interior, iată, cu ce o să te lupți. Odată cu imaginea ta, cartea ta de identitate care va fi pătată din toate punctele de vedere, pentru că tu vei merge doar pe acest scenariu, odată ce te-ai dus pe partea asta și ți-ai câștigat existența din exploatarea sexualității, cam asta o să ai pentru tot restul vieții. Da. După care, copii, când vei avea copii, și atunci iar va trebui să dai niște explicații și în ochii copiilor tăi și așa mai departe. Deci ai de tras. De asta zic, gândiți-vă bine la modul în care produceți banii. Exact. Bun, dacă tu vezi astăzi o femeie, să zicem la 25 de ani, 28 de ani, care se laudă, adică e asumată, nu știu, a făcut foarte mulți ani bani din exploatarea sexualității, cum o vezi? Sau cum vezi femeile care sunt asumate și n-au nicio chestie și chiar expun lucrurile acestea în mediul online? Cum le percepi? Cum le vezi tu? Experiența pe care am avut-o m-a făcut să nu judec. În primul rând n-aș judeca-o. Dar aș vedea în ea o femeie care n-a putut să-și depășească condiția în care s-a aflat. Aș vedea o femeie slabă care a mers mai departe și și-a adâncit slăbiciunea, fără să se ridice și fără să îmbrățișeze ceea ce este moral și ceea ce este frumos în adevăratul sens al cuvântului. Aș încuraja-o, în primul rând cred că aș îmbrățișa-o și aș spune că trebuie să meargă pe drumul cel bun și să renunțe la drumul pe care ea merge în momentul de față, pentru că dacă continuă să meargă pe drumul pe care ea este, nu o să facă decât să-și adâncească frustrarea interioară, pentru că, deși ea la exterior poate că pare mulțumită de viața ei, nu este. Nu este, pentru că persoanele de genul acesta, dacă de fapt le este foarte greu să se descarce, să vorbească, să fie deschise cu oamenii în adevăratul sens al cuvântului. Mimează fericirea, dar de fapt fericirea nu este asta. Fericirea... Poate sau poate nu, poate chiar în primul rând, ca asta vreau să zic, că nu cred că ți-ar primi îmbrățișarea, pentru că persoanele de genul acesta, și sunt și bărbați, nu doar femei, sunt prea plini de ei ca oameni. Ei trăiesc punctul culminant, când au totul, știi? Când se simt puternici și așa mai departe. Și de asta zic, cred că te-ar refuza. Dar dacă, că vorbeai de judecată, că n-ai judeca, dar dacă femeia aceea sau bărbatul acela care promovează pe rețele, că e asumat, că a făcut bani, că nu are nicio treabă, că uitați că te-am reușit și așa mai departe, devine un exemplu pentru viitorul tău copil și copilul tău la un moment dat va face fix ca fetița aceea care a scris la 15 ani că vrea să devină un model ca X. Atunci vei judeca? Da. Pentru că promovează ceva și o fac asta cu o bună zic, intenție. de ce nu judecăm cu un scop nobil, fără răutate, exact, doar pentru a preveni? Eu asta încerc să zic. Exact, Dacă, lasă că judec eu. Judec eu ca să previn. Îmi asum eu acest păcat lumesc și vreau eu să judec, dar o fac cu un scop nobil, de a preveni. Că dacă exista podcastul ăsta în trecut, tu nu făceam așa nu ceva. făceai lucrul acesta. Adevăr. Da, ideea este că ei o fac cu bună știință și e de judecat faptul că lor nu le pasă că sunt văzuți și de copiii noștri, copiii... Nu le pasă, adică efectiv pentru ceea ce vor ei să-și atingă ei scopul, obiectivul de a promova, nu mai contează, nu mai au scrupule. Asta este de judecat într-adevăr, pentru că ei fac rău cu bună știință și vor avea pe conștiință toți copiii care vor, sau toate adolescentele, sau toate dar nu tinerii, acum, în viitor. În viitor, exact,
care vor păți și vor trăi anumite stări din cauza lor, pentru că ei n-au ieșit să spună cu adevărat realitatea. Nu, și eu, Exact. da, pe această cale, că ne-am apropiat de final, vreau să-ți mulțumesc frumos că ai venit și mă ajuți în această luptă. Dragilor, nu uitați să dați subscribe, cam atât pentru astăzi. Lupta mea continuă, așadar cei care activați în aceste domenii, pornografie, videochat, OnlyFans, vă aștept aici la masă ca să dezbatem și să înțelegem faptul că anumite lucruri trebuie să rămână în privat. Au existat dintotdeauna, există și vor exista, dar eu sunt unul dintre cei care își dorește să prevină, să fie ținute acolo în ascuns. Afară, pe stradă, să păstrăm normalitatea. Vă pup, aveți grijă de voi și ne vedem Și data viitoare. voiam să mai adaug și Te rog. dacă pot. Ideea este că vreau să încurajez toate tinerile care au trecut prin ceea ce am trecut eu. Fac un apel Aici. Așa. Fac un apel ca toate tinerile care au trecut prin ceea ce am trecut eu să vină să aibă curajul să spună exact lucrurile pe nume și să vorbească deschis despre ceea ce au trăit, pentru că numai așa putem să oprim acest Cât de fenomen. cât, măcar să încercăm. Da, și să spunem exact lucrurile așa cum sunt. Adică dacă eu am avut curajul să vorbesc, sper ca multe fete să vină și să vorbească exact. Pentru că lucrurile acestea nu trebuie ținute ascunse. Lucrurile care ar putea fi constructive pentru Plus copiii că- care vin nu trebuie ținute ascunse. Trebuie ținute ascunse lucrurile care sunt prezentate pentru anumite interese, promovare și așa mai departe. Dar lucrurile care reflectă realitatea nu ar trebui să fie ținute ascunse. Da, plus că te ajută foarte mult. Pe tine te va ajuta doar gândul că ai venit Exact, astăzi și da, ai prevenit da. și ai făcut un bine, o Da, să te ajute da, în vindecarea exact, ta. da, Așadar, da, vă da. aștept, dați-mi mesaje pe Facebook, pe Instagram, TikTok și eu vă aștept aici să dezbatem frumos cu argumente. Vă pup și ne vedem cu bine.